Despre tendințele în preferințele electoratului discutăm la această oră cu Marius Luican, directorul unei companii de cercetare de piață. E într-o legătură video și îi mulțumesc. Bună seara! Salut, bună! Să trecem în revistă rezultatele acestui sondaj în materie de tendințe, ținând cont de faptul că mai e aproape un an până la alegerile parlamentare, în jur de 8 luni până la europarlamentare. Cum vedeți diferența atât de mică între PNL și AUR? Dacă e să mă întrebați pe mine, eu cred că e posibil să fie și puțin mai mare în marja de eroare a acestui studiu. Eu cred studiul ăsta, nu contrazic. AUR-ul este al doilea partid din România. PNL-ul, imaginea lui a fost într-o continuă scădere. În momentul ăsta rămâne de văzut ce vor face liderii PNL, care au avut o serie de mișcări chiar după momentul acestui studiu, anunțul intenției de a candida prezidențial al șefului PNL și așa mai departe. Deci au fost niște lucruri care s-au întâmplat, rămâne de văzut. AUR-ul, eu v-am mai povestit în trecut că el se raportează la un bazin electoral al, hai să-l numim, populism, naționalism, nu știm exact cum să-l numim, dar acest bazin electoral, din calcule și din ceea ce știu eu, este undeva de peste 30-35%. Acest electorat fiind dispersat pe un număr mai mare de formațiuni politice. Deci, cu alte cuvinte, potențialul AUR-ului de creștere este foarte important. Nu cred că va depăși vreodată PSD-ul, așa cum liderii AUR când și când mai se aventurează să afirme, dar diferența între cele două partide probabil că va mai crește în continuare dacă PNL-ul nu aduce niște mișcări adevărate de schimbare a imaginii și direcției. Mie mi-a atras atenția altceva, dacă îmi dați voie. Mie mi-a atras atenția acest sondaj. El este după o lună octombrie care a fost dominată de două elemente. Pe de o parte de situația din Gaza, care a umplut toate canalele media până au dat pe din afară. Pe de altă parte, de calculul PSD-ului, adică mie mi-a atras atenția cazul PSD-ului. Calculul PSD-ului care a făcut niște modificări substanțiale, importante, de taxe pentru anumite categorii socioprofesionale, și la începutul acestui demers parcă auzeam cu urechile minții PSD-ul spunându-ne ce problemă avem noi cu IT-ști. Ne votează pe noi IT-ști? Gata, eliminăm reducerile de taxe pentru ei. Cu cei din zona construcțiilor, cu antreprenoriatul. Va veni antreprenoriat să ne voteze pe noi? E, la momentul ăsta, la finalul acestui studiu realizat, exact când este potrivit pentru evaluarea acestei situații, calculul PSD-ului n-a fost chiar greșit. Se pare că PSD-ul nu iese afectat din această lună de zile și după aceste luni de zile de discuții asupra modificării taxelor. Da, dar PSD-ul ca tendință, ne așteptăm să mai scadă în contextul în care, așa cum stau lucrurile acum, deja e perceput ca un partid aflat la guvernare. Vedeți, a mai apărut și povestea cu cash-ul. Aici au fost foarte mulți afectați din electoratul PSD. Se spune de ani de zile că bazinul electoral al electoratului dur PSD este în jur de 22%, unii spun 24%. Această afirmație, aceste cifre vă răspund întrebării. După părerea mea, PSD-ul nu prea mai are unde să scadă. Există o singură situație care l-ar putea pune în primejdie. Este în cazul în care PSD-ul aduce modificări substanțiale în rândul angajaților de la stat, cum să spun, a efectivului de partid și din jurul partidului PSD, în momentul ăla se poate întâmpla. Dar până la momentul ăsta, modificările pe care le-a făcut, chiar dacă trebuiau să fie mult mai puternice, în mod evident, adică prima dată trebuia să taie din costuri și după aia să se uite la încasări, intervențiile PSD-ului pe această zonă au fost foarte, foarte reduse și se vede și din acest sondaj că marele public PSD, fidel partidului, da, majoritatea lucrând la stat, nu și-au schimbat opțiunile de vot până la momentul ăsta.